Cum adică? Dar nu vedeți, doamnă, că sunt bolnavă? Dacă mă ascultați, nu o să pot să vorbesc aproape. Vă rog frumos, lăsați-mă în pace. No, bun, și ultima e absentă și acum hai să începem ascultările. Nu stau la discuții, cine pică, aia pică. Asta vă este soarta. Hai să vedem. Pișcot, piure, pelican. Rupe v-aș gâtul. Bun, haideți la ascultare, ce stași? Hai, Pișcot Cătălina, vino că ești prima. Hai, fată, ce tot aia ta, ce te screm, bă, dar tu chiar nu te simți bine, ce ai? Du-te, fă acasă, nu sta la școală așa, du-te și tratează-te, ai grijă de tine, fă ceva, ia mai lasă-mă, uite-te pentru ascultare, faci-te atâtea, bă, fată. Mulțumesc frumos, o să am grijă de mine, promit. Vă pup. Doamne, iartă-mă, dacă acum faceți așa, păi la examene orale care vor fi peste câțiva ani, ce o să faceți? O să vă sinucideți? Ia, duceți-vă încolo, hai să vedem. Piure Maria, vină încoa, uite-o-și pe asta. Doamna, nu mă simt bine, simt că mă transform într-un cărbune, lăsați-mă să plec și eu. Mai câtă prostie există în voi, sunteți niște cretini mai pe scurt, da?